Îmi amintesc, Vasile, cum eu în curte futeam, îți băgam pula în gură și apoi eu ghețăleam. Eu coaiele amândouă încep să mi le golesc. A fost de ajuns doar o muie pe fățău să te stropesc. Dacă vrei, te fut și în ureche să o iei în gaură veche. Privesc prin floci în noapte, în noaptea în care ți-am zis că numai tu dintre hoaveri, numai tu ai sifilis. Hai să bem o zamă de pulă, să ne pizdim